Vorbim românește în fiecare zi, folosind expresii uzuale, cursiv, chiar dacă uneori mai apar și mici greșeli gramaticale. Dar, deși unii o consideră una din cele mai vechi limbi, iar originea ei este și astăzi dezbătută aprig, specialiștii spun că există un loc în România unde se vorbește cel mai corect limba română. După cum bine se știe, limba română are un vocabular variat, precum și trăsături gramaticale care permit vorbitorilor de limba română o libertate de exprimare relativ puternică, iar unii specialiști spun că această libertate duce și la diferitele nuanțe semantice care decurg de aici. Un alt motiv pentru care am putea considera limba română una dintre cele mai frumoase limbi vorbite este faptul că e o limbă romantică. Se știe că alte limbi asemănătoare sunt franceza, spaniola, italiana și portugheza. Poziția geografică a țării în Europa de Est și faptul că vecinii noștri sunt de origine slavă a dus la convingerea că limba română ar fi parte a familiei de limbi slavone, ceea ce este departe de adevăr. Da, într-adevăr, limba are rădăcini slave, iar cuvintele de origine slavonă sunt într-un procent de doar 10% din vocabular. Cu toate acestea, limba română continuă să se schimbe și acum, spun specialiștii. Ca toate limbile, împrumută multe cuvinte din alte limbi, în special din franceză, așa cum s-a întâmplat în perioada pașoptistă și ulterior în perioada interbelică. Dar limba română este o pânză țesută cu multe fire diferite, de la nucleul de cuvinte dacice până la așa zisa latinizare și influența slavă. Multe din cercetările ulterioare au scos la iveală multe aspecte inedite, inclusiv unde se vorbește cel mai corect limba română. În celelalte regiuni istorice, pe lângă limba literară, se vorbește foarte mult și în dialect, așa cum se vorbește în Transilvania, Moldova, Oltenia, Banat și chiar în Dobrogea. Dar cu toate astea, aceste dialecte, limba română rămâne totuși una dintre cele mai frumoase limbi vorbite pe acest pământ, sau așa ne-am dorit să credem, bazându-ne pe studiile lingviștilor, relatează jurnalul național.ro.